Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac rețeta mea preferată, ceea ce înseamnă foarte mult fistic. Dacă vă place fisticul, sunteți invitații mei să preparați cât mai repede această minunată rețetă. Am fost întrebată de foarte multe ori care este totuși rețeta mea preferată. Astăzi vreau să vă fac cea mai bună rețetă de sărbători. Pentru asta am nevoie de 6 albușuri de ou, peste care am pus puțină sare și voi pune între 100-120 de grame de zahăr pudră pentru a face spumă această bezea. O să mai pun pentru început o vanilie, un zahăr vanilat. Acum bat foarte bine spuma, încing cuptorul la 180 de grade Celsius și adaug zahărul așa câte puțin până când bat spumă această bezea. Am bătut bine, așa să facă moț, cele 6 albușuri. Acum voi adăuga bicarbonat de sodiu, o linguriță. Am nevoie de zeama de la jumătate de lămâie, 60 de grame de făină și în jur de 160 de grame de fistic măcinat foarte mărunt. Pentru început o să cern făina și bicarbonat de sodiu în această compoziție. Pun făina, bicarbonat de sodiu și cern peste bezea. Voi mai pune un praf de vopsea verde. Dacă nu aveți praf de vopsea verde, puneți din aceea lichidă. Și mixez încet, la viteză mică, până încorporez vopseaua verde. Acum o să adaug fisticul și o să mai pun și zeama de la jumătate de lămâie. Tot așa la viteză mică cu mixerul, până încorporez fisticul aici. Am terminat de încorporat. Compoziția mea din bezea așa trebuie să arate. Aici am o tavă. Am uns-o cu puțin ulei și voi tapeta cu fistic, așa, bucăți mai mari. Fistic tăiat. Punem fistic așa din belșug, cam 3 linguri mari de fistic avem nevoie. Și mai am nevoie de o lingură mare de migdale, petale de migdale. 3 linguri mari de fistic tăiat la cuțit și o lingură mare de petale de migdale. Acum o să împart această compoziție în 2 părți. O parte o să o pun în tavă, o parte o să o pun într-un bol curat. Așa arată prima parte din blat și așa fac și cu cealaltă și imediat o să fac și crema. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragilor, acum facem crema pentru aceste blaturi. Am nevoie de 250 de grame de mascarpone, peste care am pus 3 linguri mari de zahăr pudră. Mai am nevoie de 400 de ml de frișcă lichidă. O să pun frișca direct peste mascarpone. Mai am nevoie și de cremă de fistic. Așa, unde o să pun tot aici împreună 2 linguri mari de cremă de fistic. Așa, din acestea cu vârf. Și voi face cu mixerul o cremă perfectă pentru această prăjitură. Acum, la viteză mică, amestec foarte bine toate ingredientele. Crema mea este gata. Atât de ușor se face. Așa arată crema mea, s-a îngroșat foarte bine. Peste această cremă o să adaug 3 linguri de fistic. Voi amesteca ca să văd care este consistența. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Eu vă pup cu mare drag, oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Mulțumesc pentru prezență! Dacă vă plac rețetele mele, abonați-vă pe YouTube, Rețete Culinare cu Miha.
Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook, este invitat și acolo este totuși gratuit. Deci nu costă absolut nimic. Mulțumesc pentru susținere! Aceasta este crema mea minunată de fistic. Cea mai bună cremă cu fistic. Aceasta este. O voi pune la frigider până când coc cele 2 blaturi ca să stea la rece. Și imediat o să umplu și această prăjitură care merge foarte repede, deci nu necesită foarte mult timp. Dar este rețeta mea favorită, o rețetă nouă pentru dumneavoastră. Rămâneți la Miha în bucătărie, revin imediat. Dragii mei, am scos foile de la cuptor. Una puțin mai groasă, pentru faptul că are și foarte mult fistic, așa arată pe dos, așa arată pe față, pe care o voi pune aici. L-am lăsat să se răcească. Foile au mărimea de 35 pe 25, da? La 180 de grade Celsius, l-am lăsat pentru 15 minute, fiecare foaie individual. Acum o să pun așa în formă de mărimea foii mele și o să încep să umplu prăjitura mea, pentru că foile sunt deja răcite. Eu o să fixez puțin marginea, așa, am fixat, așa trebuie. Peste această foaie o să însiropez cu lapte rece. Am aici lapte, circa 100 de mililitri. Nici nu știu exact cât este, o să pun cât o să consider. Pun crema peste blat, absolut toată. Am nivelat frumos peste tot. Deasupra o să pun cea de-a doua foaie. O să apăs foarte ușor. Am pus crema toată, foarte bine. Acum urmează alt pas. 100 de ciocolată albă, o linguriță de unt, o lingură de ulei. O să topesc la microunde și o să pun și o glazură deasupra. Am topit ciocolata, așa arată. Peste această ciocolată o să pun o lingură de frișcă pentru a o face puțin mai lichidă. Amestec așa încet, dar în ciocolată o să pun 3 linguri, 2-3 linguri, cât cere, atâta punem. Eu pun 2 linguri mari, aproape 3 din astea mai micuțe. Amestec bine împreună cu frișca și voi pune peste ultima foaie. Așa, amestecăm bine, bine. Și aceasta este minunata mea glazură preferată. Încercați cu mare credere rețeta mea de azi. Așa arată glazura mea deosebit de bună. Pun glazura direct pe foaie și voi nivela pe toată suprafața foii. Nu vreau să vă spun cât este de delicioasă această rețetă. Este rețeta cea mai bună pentru dumneavoastră cu mare drag. Și mulțumesc foarte mult celor 7000 de abonați. Vă pupă Miha cu mare drag. Mulțumesc mult pentru încrederea acordată, pentru că vă plac foarte mult rețetele mele. Mulțumesc pentru foarte multele mesaje pe care le primesc, pentru urările de bine și pentru că au încercat rețetele mele și și-au ieșit senzațional de bune. Mă bucură foarte mult faptul că aveți gusturile mele. Și acum aveți o prăjitură și mai bună ca celelalte. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei rețete culinare cu Miha, pentru că avem rețete foarte multe și extraordinar de delicioase. Intrați și în comunitatea miha.de pe Facebook și dacă vă plac rețetele mele, lăsați un comentariu. Acum merge la frigider peste noapte. Trebuie neapărat să se înmoaie foile. Așa arată prăjitura mea de astăzi. Am turnat ciocolata cu fisticul, cu frișca. Și o să vedeți mâine și rezultatul final. O să vedeți o secțiune. Până mâine, numai bine. Rămâneți pofticioși la Miha în bucătărie. V-am pupat! Dragii mei, prăjitura mea a stat peste noapte la frigider. Și așa arată
Rețeta mea de astăzi, favorită, preferată, printre multe altele, prăjitură Petruța, așa se cheamă. Am făcut și deasupra așa un model frumos. Dumneavoastră faceți cum vă place. O să tai și o bucată să vă arăt cum arată și o felie. Noi am început-o, deja am și mâncat din ea. Este grozavă. Nu poți să reziști în fața unei asemenea prăjituri delicioase. 100% fistic. Dacă sunteți iubitori de fistic, încercați rețeta mea favorită și preferată, Petruța. Uitați aici cât este de moale și de bună. Așa arată Petruța mea de astăzi și vă asigur că este cea mai bună prăjitură. Extraordinar de delicioasă. Încercați rețeta mea cu mare plăcere. O să tai o bucățică să vă spun cum este. Fără comentarii. Numai de bine. Încercați. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei super minunate rețete. Și dacă aveți gusturile mele, faceți această rețetă de sărbători sau de fiecare duminică, când doriți, o faceți. Merge foarte, foarte ușor. Deci este foarte ușoară această rețetă. Doar că este printre favoritele mele. Am fost întrebată de multe ori dacă am o rețetă favorită. Aceasta este una dintre ele. Și până data viitoare la o nouă rețetă și mai bună ca aceasta, de asemenea foarte favorită, vă doresc numai bine, la revedere și pe curând! Nu uitați, abonați-vă! Rețete culinare cu Miha pe YouTube. V-am pupat!